și bine v-am găsit pe canalul Eva Vlogs. Astăzi facem un, din nou, bine l-am mai făcut, dar nu chiar atâta de aproape, un haul jumbo. Să începem. De fapt, aceasta este. Primul lucru este acesta. Este un bărcușor așa. Este foarte mare, are biluțe în el. După aceea, paie mov. Abțibinturi cu inimioare, fel de inimioare. După aceea, aici tot abțibilduri, numai că cu litere. După mâncare într-un fel de plastic. După aceea un ciocăr, așa știu cum se cheamă, sau ceva de genul. Unghii false. Mi-am luat țigări pentru farse. După bani. Și nu sunt bani reali. Pur și simplu e un carnețel. Da. Cu 500. După aceea acest hamburger care este de fapt casoletă. Da. Dar nu o să le desfac acum, veni. După această păpușă, un dezinfectant. Iarăși mâncare, numai că nu este la fel. După slime așa. Am mai avut unul din acesta, numai că a fost roz. Un carnețel așa. După... nu sunt ale mele. Aceasta. După această păpușă drăguță. Acesta pentru farce. Un carnețel așa. Și se schimbă. Foarte drăguț. Și pe spate la fel tot se schimbă. Și înăuntru e așa. Așa un slime. Este gelatină. Sclipici așa. Și ultimul lucru, lipici așa mare. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe la canalul meu. Pa!